că Dumnezeu nu are har nemărginit pentru tine. De ce te mai pocăiești? Dumnezeu știi că te iartă. Păi zici, încerc și eu, frate. Da, la zi, azi, vă ce pică. Nu a picat. asta e. A ratat. pierdut. Asta încercăm noi cu Dumnezeu. Ne pocăim încercând. Sau așa cu un fel de speranță din asta farsă că Dumnezeu o să ne ierte. Nu, pocăința este posibilă și pocăința se produce doar datorită speranței pe care o avem în harul nemărginit al lui Dumnezeu. De asta ne pocăim pentru că avem deja harul lui Dumnezeu. Nemărginit. Dacă nu avem harul nemărginit, repet, de ce te mai pocăiești? Dumnezeu știi că te iartă. Dumnezeu că nu s-a terminat harul. Nu mai au și cântări din asta cu terminarea harului. Bă, nu că se termină la un moment dat harul, când se încheie istoria ce oamenii se duc la judecată. Da, se termină harul. Da? Cât timp suntem aici și suntem copiii lui Dumnezeu și suntem în această poziție, în această relație cu Dumnezeu, avem har nemărginit. Și iarăși ajungem la poezia asta veche pe care o repet unii. A, dacă păduiești har nemărginit, asta este o licență pentru păcat. Asta e o libertate, poarta deschisă la păcat. doamne am har nemărginit, Dumnezeu mă iartă. Eu repet, pune problema invers. Dacă nu ai har nemărginit, ce șansă ai să mai fi recuperat? Nu? Gândește-te la câte păcate facem fiecare zi. La câți ani ai de pocăință? La câte păcate ai adunat? Dacă nu ai har nemărginit, de unde ai curajul? Să te mai duci înaintea lui Dumnezeu. Singurul motiv pentru care te duci este că există harul nemărginit. Harul nemărginit al lui Dumnezeu nu-l face pe un om pocăit să trăiască în păcat. Și harul nemărginit al lui Dumnezeu îi dă speranță și puterea unui om care este copilul lui Dumnezeu să se pocăiască de păcatul lui. De asta mă pocăiesc pentru că am har, știu că Dumnezeu mă va ierta. Am speranță în îndurarea lui Dumnezeu. Am speranță în mila lui Dumnezeu. Și nu-i pun limite, că dacă îi pun limite nu te mai pocăiești. Ești pierdut. Și te duci și spui ștreangul la gât cum s-a spânzurat Iuda. Asta e singura variantă. Asta este singura variantă.